Ofer gratuit expertiza ta? Tocmai ți-a semnat sentința la sărăcie. Văd zilnic experți talentați care își dăruiesc cunoștințele valoroase fără să ceară nimic în schimb. Crezi că asta te face popular? De fapt, te face doar sărac. Adevărul dur este că oamenii respectă ceea ce plătesc. Când oferi totul gratuit, publicul îți tratează expertiza ca pe divertisment temporar și trece mai departe. Schimbă strategia acum. Educă gratuit, dar monetizează implementarea. Oferă valoare în conținut, dar păstrează soluțiile complete pentru clienții plătitori. Nu-ți fie teamă să pui preț pe cunoștințele tale. Un preț adecvat nu doar că îți umple contul, dar atrage clienți de calitate care obțin rezultate mai bune tocmai pentru că au investit. Pe data de 3 mai organizez unul dintre cele mai mari evenimente de conținut. Accesul e gratuit, însă sunt doar 100 de locuri care se ocupă rapid. Lasă-mi un comentariu cu conținut și revin către tine cu invitația ta. Evenimentul va dura 7 ore și e dedicat experților care vor să învețe cum fac conținut care să ajute audiența să ia o decizie.